Seria Timpul ca aliat, capitolul Echilibrul emoțional matur, coloana vertebrală a vitalității. Episodul 2. A nu reacționa din ran, diferența dintre impuls și conștiință. Nu toate reacțiile tale aparțin prezentului. Unele sunt ecouri ale unor momente mai vechi, ale unor respingeri timpurii, ale unor nedreptăți nespuse, ale unor frici care încă trăiesc în tine. Că reacționezi disproporționat rare ori este despre situația actuală. Este despre rană. Rana nu cere logică, cere protecție. Când rana este atinsă, corpul intră în alertă. Pulsul crește, respirația se accelerează, vocea se încarcă, gândurile devin rigide și reacționezi, nu pentru că vrei, ci pentru că sistemul tău nervos interpretează momentul ca pericol. A nu reacționa din rană nu înseamnă să nu simți, înseamnă să recunoști. Ce se activează acum nu este despre aici. Această recunoaștere schimbă tot, pentru că în loc să ataci, începi să observi, în loc să te aperi agresiv, începi să înțelegi, în loc să învinovățești, începi să explorezi. Mulți oameni își distrug relațiile nu din răutate, ci din activare. Reacționează la ton, la privire, la absență, la tăcere, ca și cum ar fi aceeași rană veche. Dar maturitatea emoțională înseamnă diferențiere. Să știi ce este trecut și ce este prezent. Să știi când vorbește copilul rănit și când vorbește adultul conștient. Rana cere reacție rapidă. Adultul matur cere pauză. Acea pauză este cheia. Când simți activarea, întreabă: ce mi-amintește asta? Unde am mai simțit asta? Este proporțional cu situația? Uneori nu este despre ceea ce ți s-a spus, este despre cum ai fost făcut să te simți cu ani în urmă. Și fără să-ți dai seama, trăiești momentul actual prin filtrul trecutului. A nu reacționa din rană este un act de responsabilitate, pentru că rana explică, dar nu justifică. Nu este vina ta că ai fost rănit, dar este responsabilitatea ta să nu rănești din rănire. Un om matur nu este un om fără rană. Este un om care știe când rana este activă și nu o lasă să conducă. Când reacționezi din rană, exagerarea apare, interpretarea devine rigidă, defensivitatea crește, dialogul se rupe. Când răspunzi din conștiință, tonul rămâne calm, mesajul rămâne clar, limitele rămân ferme, relația rămâne deschisă. Aceasta este diferența dintre supraviețuire și maturitate. A nu reacționa din rană nu este slăbiciune, este forță reglată, pentru că impulsul este ușor, stăpânirea este maturitate. Vitalitatea emoțională nu înseamnă să nu fii provocat, înseamnă să nu te pierzi când ești provocat. Și poate cea mai profundă dovadă de creștere este aceasta, când ceva te-ar fi destabilizat complet acum câțiva ani, iar acum doar îl observi și alegi diferite. Aceasta este vindecarea aplicată și aceasta este fundația echilibrului emoțional matur.